Bună ziua, dragi youtuberi! Astăzi vrem să-i facem o mentenanță la mașina de tuns iarba LM 4628N. E o mentenanță care din când în când trebuie să o mai faceți, nu avem ce face. Eu de ce spun că trebuie să fac mai des un pic, am și mult gazon de tăiat, dar în cazul meu asta este cureaua de transmisie, pentru că mașina este cu autotractare și nu am găsit nicăieri de cumpărat, așa că am fost la o reprezentanță Makita, de unde am achiziționat această cureaua. Aici este codul și pentru noastră, dacă vreți, tot acolo o să o găsiți. Altfel nu știu cum o să faceți rost de ea. Cureaua veche este deja afectată, o sărit de mai multe ori deoarece s-a adunat iarba. De ce s-a adunat iarba? Pentru că aceasta este o protecție care se pune acolo unde vine cureaua. Iarba intră pe aici, se strânge în această zonă și de la prea multă iarbă deja o aruncă efectiv afară. Eu am scos deja această protecție, am și făcut o mișcare. Aceste două șuruburi sunt puse aici, sunt cu un cap cruce și vreau să le modific cu un alt fel de cap pentru a putea fi deșurubate mai ușor cu o cheie. Cam asta ar fi de spus despre partea asta. Acum eu am mai cumpărat și acest filtru pe care se montează la aer, deoarece este foarte vechi a meu și o să-l schimbăm și pe acesta. Cam cureaua 40 ceva de lei, filtrul 40 ceva de lei, undeva la aproape 100 de lei. Acum, eu v-am arătat cum se schimbă uleiul din punctul meu de vedere. Desfaceți joja, întoarceți mașina, curge uleiul. Bine, o să trebuiască pornită mașina, nu o să vă mai arăt acest pas, n-are rost că știți și dumneavoastră. Așa, i-am dat jos și lama. La lamă știți și dumneavoastră ce trebuie făcut. Practic trebuie doar ascuțită, ea este deja destul de tocită. Vedeți că aici, în partea aceasta, trebuie să o ascuțiți. Se ascute cu o pânză de flex, parte de polizat a pânzei, da? Există pânză pentru polizat. Acum, ca să facem treaba asta, avem nevoie ca mașina să stea înclinată. Imediat aduc o piatră, o să punem mașina să stea înclinată și revin. Am adus această bucată de dală, înclinăm mașina în felul acesta, cel puțin așa m-am gândit eu. Puneți, este suficient de grea. Și acum aici eu am fost certat de către alți, să-i spunem, participanți la videourile care le fac eu. Și mi-au spus că de ce schimb eu uleiul pe acolo, că are un șurubel pentru schimbat uleiul, adică unde să-i dăm drumul să curgă uleiul. Hai să vedem ce șurubel au găsit. Eu am căutat, într-adevăr am găsit și eu un șurubel, de aceea am luat o cheie Clicket cu 10 și cam aici în zona asta am luat și o strachină ca să vedem dacă cumva totuși curge uleiul. Aici așa este acel șurubel de care spune lumea, nu știu dacă se vede pe filmare, da? Și vrem să-l desfacem. Aici a fost pusă cureaua de transmisie, o să o punem înapoi. Și ce am mai făcut aici, am mai dat cu niște grunt pentru că la folosirea intensă a mașinii a început să ruginească. Și acestea sunt șuruburile de care vă povesteam că o să vină schimbate. Bun, hai să vedem dacă într-adevăr pe aici curge ulei. Sunt și eu curios. Că de desfăcut se desface. Vedem ce curge. Ia să vedem. Ok. Hai, punem stroachina în cazul în care vin idei să curgă. Este doar un șurub, dar fără ulei pe el. Deci, în concluzie, nu știu exact ce rol are, dar sigur nu pe aici se face schimbul de ulei. Hai să lăsăm totuși mașina să
vină în jos, poate, cine știe, curge ulei. Ia să vedem, cam pe aici ar trebui să vină. Ia să vedem. Curge ceva? Nu curge nimic. Să vedem, poate din cauza faptului că e joja pusă. Am scos și joja. Nimic. Absolut nimic. Deci nu este acel șurub, este totul altceva. Acum, eu am citit mai multe informații pe internet și ce se spune acolo este că de la mașină la mașină sunt fel și fel de mașini. Așa, stai să punem șurubelul înapoi. Clar, nu este ceea ce trebuie. Bun, unde am pus șurubelul? Găsit șurubelul, era chiar în fața mea, dar nu-l vedeam de ochelari, se mai întâmplă. Așa, îl punem înapoi. Încă nu știu ce rol are, numai dacă o să citim o schemă desfășurată a motorului acesta. Și o să-l strângem înapoi, că un rol trebuie să aibă el acolo. Mai are un șurubel aici, dar chiar nu are niciun sens. Probabil nu face altceva decât să țină motorul cumva legat. Și altceva eu nu văd la această mașină. M-am uitat foarte bine. Așa. Deci practic aici este joja de ulei. Aici alte mașini au acel șurubel de unde se poate să se scurgă uleiul. Aceasta nu are, pur și simplu. Modelul ăsta de la Makita, da, motorul Bridgestone Straton de 500, seria 140 de cai, ar fi bine 140 de centimetri cubi, nu are. Și atunci ce putem să facem? Absolut nimic, la fel cum v-am arătat și data trecută. Scoatem această jojă, luăm mașina de tuns iarbă, o înclinăm, nu avem loc, bun, facem loc să fie. Așa. Ia uite ce frumos curge uleiul, fără probleme. Exact cum v-am arătat și data trecută, dar am zis că hai să vedem totuși. Poate. Un ulei cam negru trebuia schimbat, poate chiar mai de mult. Așa. Și ia uite ce frumos iasă tot uleiul din mașină. Mai o ridicăm un pic. Asta faceți când rezervorul de benzină este gol, da? Ca să nu aveți alte minuni. Bun. Să zicem că a cam curs uleiul. A mai curs și pe lângă, dar asta este. Bun. Mă duc să aduc un ulei și revin imediat. Am adus uleiul. Eu folosesc ulei de la Makita. Spune foarte clar pentru motor în 4 timpi, HD 30. Tot timpul am băgat același tip de ulei. N-are rost să vă arăt acum cum se bagă uleiul, pur și simplu se desface, da? Desfaceți partea asta, turnați aici, da? Până când pe jojă indică nivelul care trebuie, da? Undeva aici este nivelul, da? Uitați aici. Se vede clar, trebuie să fie între cele două punctulețe de aici. Bun. În principiu, dacă puneți la punctulețul de sus, cu atât mai bine. Ok. Ce mai ar fi de spus? Dacă tot ne-am apucat de treaba asta, punem asta deoparte ca să nu facem probleme pe aici. Da, să înclinăm mașina și să vă arăt partea de curea, da? Partea de curea. Ok, luăm cureaua cea nouă. Aici pe curea sunt într-adevăr niște inscripții Z762 și asta este de la Jihua V-Belt, eu știu ce o fi. Cealaltă nu se mai vede foarte clar, era de la Sunlux, cu asta am cumpărat mașina Z762LI. Și ăsta era Z762. Deci, probabil același model de curea de la alt producător. Ok,
Deci, aici este o fulie și din coace avem cealaltă fulie, punem pe partea asta și de aici este un arc, nu se vede, aici este un arc, încercăm să îl înclinăm un pic, da? Și deja vedeți că cureaua se poate pune destul de ușor. Așa, cam asta e marea filozofia a curelei. Să aveți grijă dacă cumva vă pică arculețul ăsta de aici. Eu am reușit să mi-l pierd odată, dar l-am găsit, la fel ca și șurubelul care tocmai îl căutam, de era în fața mea. Și arcul ăsta are rolul să țină această curea întinsă. Da, pestul, ce să mai zic, v-am povestit deja. Da, asta este partea care se montează aici. Eu v-am spus, o să trebuiască să fac cu mare răbdare asta, nu acum când filmez, ca să iasă treaba bună. Da? Se montează la locul ei și marea problemă este că pe aici, din păcate, intră iarba. Asta este situația. Nu avem ce face. Pe aici, nu știu pe unde intră, dar intră. În timp se adună. Deci asta trebuie făcut mentenanță din când în când. Desfaceți frumos, curățați, puneți înapoi și totul este ok. Și atunci cu siguranță și cureaua rezistă mai mult. Ce mai puteți să-mi faceți la mașina de tuns este să-i gresați aceste roți. Scoatem capacul cu o șurubelniță dreaptă. Așa, bun. Și cu o cheie de 13 deschidem această piuliță. Da, ia să vedem. Nu mai pierdem de data asta. Deci aici are o roată zimțată care cârie, face ca toate visele și asta la fel. Da? Aici putem să punem un pic de vazelină care am adus-o și nu mai știu ce am făcut cu ea. Așa, vazelina am găsit-o, era totuși sub mașina de tuns. Deci îi punem un pic de vazelină. Ea se va duce, oricum se va plimba singură, nu foarte mult. Oricum se umple de praf aici. Așa. Și ok. Ce mai avem aici este, și aici la fel este un rulment. Eu ce pot să zic e cu o seringă, de exemplu, chiar uleiul care l-am dat jos din mașina de tuns, îl luăm și punem un pic de ulei aici, să gresăm și rulmentul. O să vedeți că nu mai scârție, nu mai face nimic. Bun, punem și în interior un pic, nu strică. Și să încercăm să-i băgăm și aici. Hai, putem curăța. Bun. Ia să-i punem noi aici așa vazelină și cu ulei. Ia auzi ce frumos funcționează acum. Altceva. Și aceeași operațiune faceți și la cealaltă roată. Ia uite, extraordinar. Perfect. Și bineînțeles, uleiul ăsta nu-l aruncați, că e foarte bun la folosit la uns lanțul, la drujbă, de exemplu. N-are nici pe dracu, e perfect pentru așa ceva. Bun, să continuăm. Cam asta ar fi momentan de spus la mașină. Ce mai puteți să-i faci? Să zicem că se rupe firul acesta. Asta e cu tot o altă poveste. În rest, spor la lucru, ce să vă zic. Mulțumesc frumos și ne vedem în video următor.